39. Capitolul 39, de la versetul 7 înainte. Aici se vorba despre Iosif. Un exemplu foarte bun pentru acest lucru. Și spune în felul următor: după câtva vreme s-a întâmplat că nevasta stăpânului său, adică lui Iosif, a pus ochii pe Iosif și a zis: culcă-te cu mine. El nu a voit și a zis nevestei stăpânului său: vezi că stăpânul meu nu-mi cere socoteală de nimic din casă și mi-a dat pe mână tot ce are. El nu este mai mare decât mine în casa aceasta și nu mi-a oprit nimic afară de tine, pentru că ești nevasta lui. Și ultima parte care îmi place atât de mult, Iosif spune: cum aș putea să fac eu un rău atât de mare și să păcătuiesc împotriva lui Dumnezeu? Cum aș putea să fac eu un lucru atât de mare și să păcătuiesc împotriva stăpânului tău, împotriva cui? Împotriva lui Dumnezeu, spunea el. Și măcar că ea vorbea în toate zilele lui Iosif, el n-a voit să se culce cu ea. Într-o zi, când intrase în casă ca să-și facă lucrul și când nu era acolo niciunul din oamenii casei, ea l-a apucat de haină zicând: culcă-te cu mine. El i-a lăsat haina în mână și a fugit afară din casă. Când a văzut ea că îi lăsase haina în mână și că fugise afară, să vedeți cum a știut să inventeze imediat și cum a știut să pună la cale lucrurile. A chemat oamenii și a zis: vedeți, ne-a adus un evreu ca să-și bată joc de noi. Omul acesta a venit la mine să se culce cu mine și eu am țipat în gura mare. Oare așa a fost? Și când a văzut că ridic glasul și strig și a lăsat haina lângă mine și a fugit afară. Cum a știut să născocească niște minciuni atât de bine întemeiate? Și a pus haina lui Iosif lângă ea până s-a întors stăpânul ei. Atunci a vorbit astfel: robul acela evreu pe care ne l-a adus a venit la mine ca să-și bată joc de mine. Și cum am ridicat glasul și am țipat și a lăsat haina lângă mine și a fugit afară. După ce a auzit cuvintele nevestei sale care îi zicea: iată ce mi-a făcut robul tău, stăpânul lui Iosif s-a mâniat foarte tare. Ce putem să tragem din acestea texte pe care noi le-am citit acum cu această ocazie? Sigur că el a fost acuzat pe nedrept de soția lui Potifar și în cele din urmă, versetul 20 spune: au luat pe Iosif și l-a aruncat în temniță, în locul unde erau și întemnițați împăratului, și astfel Iosif a stat acolo în temniță. Tot ne auzim pe aici mereu că avem probleme cu Domnul din diferite motive sau din diferite lucruri. Și poate ne luăm la ceartă cu Dumnezeu. Dar cine sunt eu ca să mă cer cu Dumnezeu? Ce sunt eu? O mână de țărână. Dar poate că de multe ori așa suntem duși în situație că ne certăm cu Domnul. Și spune că Iosif nu s-a certat niciodată cu Dumnezeu, spunând: pentru ce, Doamne, stau aici în închisoare acum 2 ani de zile? Hai că dacă stătea o lună, 2, 3, o săptămână, mă ziceam, ieși afară, dar 2 ani a stat pe nedrept. Și nu a obiectat în acești 2 ani nimic absolut împotriva lui Dumnezeu. Pentru ce stau aici nevinovat? Și el a răbdat ispita și a ieșit biruitor. A fost aceasta înfrânarea poftelor la Iosif sau nu? Eu zic că a fost. A fost aceasta stăpânire de sine, da. Oare trebuie și noi să așteptăm ca hotărârea noastră de a face ceea ce este bine, indiferent cu orice preț, însemne că la scurt timp situația se va întoarce în favoarea noastră? Sunt oameni care și-au pierdut locurile de muncă, sunt soții care și-au pierdut soții, soți care și-au pierdut soțiile, familii care nu au vrut să divulge un cuvânt mai bine, au preferat moartea decât să calce cuvântul lui Dumnezeu.
Și avem acum, îndeoseb că citim Tragedia veacurilor, Marea luptă, avem pe Hus, Eronim, care mai degrabă au preferat rugul decât să calce o poruncă a lui Dumnezeu. Au fost făcuți cenușă și cenușa lor a fost aruncată pe Nil, acolo, și de acolo ei vor ieși odată la ziua judecății și vor da lui Dumnezeu socoteală de ce au făcut. Oricum, ei au fost niște oameni extraordinari, niște oameni care de la ei putem învăța multe și multe exemple bune. Avem pe Luther, dar cei care avem exemple de felul acesta în Biblie și poate chiar și tu cunoști, personal, oameni care au trecut prin situații similare sau poate că tu însuți ai trecut pe aici. Să presupunem că Iosif și-ar fi petrecut tot restul în închisoare, dar am mai considerat noi că a făcut el ceea ce era corect să facă? Nu. Dacă el și-a predat viața lui Dumnezeu, s-a încrezut în Dumnezeu și cu atâta putere a spus, versetul 9, cum aș putea să păcătuiesc eu și să fac un lucru atât de grav împotriva lui Dumnezeu? Să trecem la un al doilea exemplu. Și acesta care din păcate nu a fost așa cum a cerut Dumnezeu să fie. La Samson. Și scrie în Biblie 3 capitole despre acest mare bărbat pe care Dumnezeu l-a chemat ca să răzbune pe filisteani, ca să-și răzbune pe vrăjmașii lui, dar care vedem că a fost un om atât de puternic, atât de mare și atât de musculos, dar a fost atât de slab, pentru că s-a sfârșit cu o tragedie extraordinară. Și v-aș sfătui că ori de câte ori aveți timp să studiați acest capitol sau acestea 3 capitole din Biblie și să vedeți, păstrând în minte ideea stăpânirii de sine sau a înfrânării poftelor. Cât de tragic ca cineva înzestrat cu atâtea daruri și care prometea atât de mult să cadă așa de ușor. Cum a fost posibil ca acel om să cadă așa de ușor? Și spune așa că Samson, în primejdea sa, a avut la dispoziție aceeași sursă de tărie pe care a avut-o și Iosif. El putea alege după plăcere ceea ce era bine sau ceea ce era rău. Dar în loc să se prindă strâns de puterea lui Dumnezeu, el a îngăduit ca pasiunile sălbatice ale naturii sale să aibă de plină stăpânire asupra sa. Puterea rațiunii erau pervertite, capacitățile morale erau corupte și Dumnezeu îl chemase pe Samson la o poziție mare de responsabilitate și onoare. Și pentru a fi de folos, el trebuia mai întâi, știți ce să facă? Să se salvează pe el însuși, să spună lui prima dată ce trebuie făcut și apoi celorlalți. Să se înveață să se conducă pe el înșiși, învățând să asculte de legea lui Dumnezeu. Dar Iosif era un agent mai moral. Binele și răul erau înaintea lui. El putea alege calea curăției, a sfințeniei și a onoarei sau calea imoralității și a degradării. Și ce a ales Iosif? Iosif a ales calea cea bună, cea dreaptă și Dumnezeu a aprobat acest lucru. Samson, în condiția unei ispite asemănătoare cu a lui Iosif, pe care o adusese asupra sa, a dat frâu liber pasiunilor sale. El a descoperit că drumul pe care pornise se sfârșea în rușine, în dezastru și în moarte. Dar când a ajuns el ca să concluzionează acest lucru? Că drumul pe care a mers a ajuns să sfârșească în moarte, în rușine și în dezastru. Când a fost în pușcărie,
când a stat acolo și a văzut că învârte la o râșniță destul de grea, atunci și-a adus aminte ce a făcut. Ei, până atunci nu s-a gândit că ce face, cum procedează și că merge pe drumul cel rău. El nu s-a abătut de la calea lui, de la pasiunile sale deloc, ci a mers așa ca orbul, până când a dat cu capul în gal. În ciuda marei făgăduințe, care fusese făgăduită în dreptul lui, Samson a îngăduit ca poftele și pasiunile să învingă în el tot ceea ce era bun. Dar cine s-a luptat cu realitatea acestui conflict? Pentru că marea luptă dintre bine și rău este un simplu simbol. Ea descrie bătălia reală dintre Hristos și Satana, un conflict cosmic care se desfășoară nu doar în cer, ci în inima fiecăruia dintre noi. Pentru că în inima noastră și în trupul nostru se dea lupta pe acest pământ. Că Iisus a biruit totul pentru noi este un lucru sigur, dar prin alegerile pe care le facem, noi hotărâm de partea cui suntem în acest mare conflict. Acum v-am vorbit despre două exemple din Vechiul Testament, despre Iosif și despre Samson. Acum aș vrea să continui cu un al treilea exemplu despre apostolul Pavel, cu care de fapt am început și care spunea așa, că mă port aspru cu trupul meu, ca nu cumva, după ce spun altora, eu însumi să fiu lepădat.